ascultă la mine, spală-te pe mâini și totul va fi bine. Fii responsabil, ai grijă de tine. Nu uita că totul va fi bine. Când stai acasă, te plictisești, dar cel mai important este că te odihnești. Când stai acasă, te plictisești, dar cel mai important este că te odihnești. Deci, stai în casă, nu pleca. Stai în casă, nu pleca.